frumoasă ca umbra unei idei. A piele de copil mirosea spinarea ei, a piatră proaspăt spartă, a strigăt dintr-o limbă moartă. Ea era frumoasă ca sarea, slăvită la o spețe de barbari. Ea era frumoasă ca umbra unui gând între ape și cer. Numai ea era pământ. O fată frumoasă e o închipuire ca fumul, de ale cărei tălpi când umblă s-ar atârna țărâna și drumul. Între noi nu mai încape nimic, nici măcar sărutul cu parfum de studenție pe care mi l-ai dat în singura mea noapte de peție. Să nu suni! Nu am să-ți împrumut vocea, nici să-ți răspund, și nici bătăile inimii nu le mai înțelegi ca să-ți răspund cu morse în fraze întregi. Și lacrima ta nu ajunge să înnece nicio bătaie din zece. Totuși, dimineața când savurez cafeaua, simt o aromă din sărutul acela pierdut, pe care nu-l pot regăsi, pentru că și el e în căutarea gurii care l-a născut. Femei pe care le uiți dinainte de le avea și femei pe care nu le mai poți uita o viață, chiar dacă poate că nu ai îndrăznit să le atingi nici măcar în gând, sau chiar dacă poate ai crezut că le-ai avut, fără să știi că astfel de femei nu pot fi vreodată avut. Ele vin să dea, nu să ia. Vin să zboare, nu să se târască. Vin să te învie cu un sărut, cu un cuvânt, cu o mângâiere, când toți cei din jur te omoară puțin câte puțin în fiecare zi. Sau poate că o faci chiar tu.